Ați revenit la un nou videoclip și în acest videoclip o să jucăm, da, bine ați revenit la un nou videoclip în care din seria jocuri și o să ne jucăm acest joc Minecraft. Nu este Minecraft original, este construit case și, da, bun, da. Intrăm pe mini-blockcraft Minecraft, așa, și acum o să încerc. Dăm pe play. Vă sugerez să-l instalați și voi că e super tare. Dăm pe Neo Play. Bun. Așa, Play. Da. Cam asta este curtea. O să zbor puțin ca să merg. O să văd care-i treaba. Aici cred că o să-mi construiesc o casă. Deci, scrieți în comentarii dacă vreți să mai fac serii dintre astea cu jocuri sau... Da, seria cu jocuri. Că eu o să fac, promit. Aici cred că o să-mi fac o casă. Deci, efectiv, urșii ăștia mie îmi intră în casă, îmi intră acești urși. Îmi intră în casă și nu-mi place deloc. Da. Îmi intră în casă și nu mă lasă în pace niciodată. Hai. Bun. Ok, o să ne ducem în altă parte, că, da, după cum vedeți, încă mă enervează acești urși. Vreau să-mi fac o casă pe stâncă. Îmi doresc să fac o casă pe stâncă. Îmi doresc să-mi fac o casă pe stâncă. Scuzați-mă dacă se aud sunetele fundal că vorbesc părinții mei. Da, aici cred că o să-mi fac casa. Uite, fix pe vârful ăsta. Am să-mi fac o casă aici. Efectiv. E capra neagră asta. Oh my god, ce tare este. E șmecheră. Sau ce e asta? Măgar, nu știu. Vreau să-mi comentarii ce asta, că nu, habar n-am ce e. Da, au plecat. Bun. Un minut, vă rog, vreau să dau pe revenit. Bun, am revenit. Ok, unde am spus că fac... Bun, scuze dacă s-au sunete pe fundal, v-am spus. Ok, aici, efectiv aici vreau să-mi fac casa, fix aici. Uite, aici vreau să-mi fac casa pe stâncă, pentru că sunt foarte mulți urși și chestii. Oh my god, deci efectiv, este și stânga asta pot să-mi fac. Nu, îmi fac pe asta, nu mai fac pe asta, că vreau să-mi fac fix în vârf. Vedeți vârful la această stâncă. Oh my god. Deci, da, cred că o să fac mai multe videoclipuri cu jocuri, nu cu, da, dintre ale. Bun, aici. Băi, unde eram? Efectiv, nu știu unde eram. Da, asta cred. Bun. O să spargem, ok. O să ne ducem în cufăr. Cufărul acesta trebuie să-l apăsăm. Bun, și haideți să ne alegem o cărămidă. Asta cred că o să o iau. Băi. Bun, am luat-o. Și am să mai iau și geamuri, într-un fel. Niște geamuri și două uși. Bun, și o să-mi pun și flacără din asta. Și da, nu mai știu ce să mai pun. Bun. Deci să ne întoarcem. Mereu mi-apar reclame cu chestii din astea. Așa. Bun, ok. Acum o să spargem puțin aici, pentru că nu ne putem face casa. Da. Nu sperați că o să fac foarte bine terenul. Îl fac foarte fain terenul. Vreau să zbor puțin în sus ca să... Da, bun. Știți cum se vede, oh my god. Așa. Acum am să iau cărămidă și o să... Și am să lipesc. Așa. Așa am să lipesc și da. Ca să putem să ne facem o casă. Eu nu o să-mi fac casă cu etaj, efectiv o să-mi fac o cabană cumva. O cabană cumva vreau să-mi fac.
Scuzați sunetele de pe fundal dacă se aud cu, da, chestii. Bun, e cam ceață. Așa, da. Deci, videoul anterior v-am arătat contul meu de TikTok și scrieți-mi un comentariu la orice TikTok ce joc promit că vă răspund ce joc mai îmi spuneți să jucăm. Da. Că promit că îl voi instala aici și da. O să ne jucăm împreună. Bun. Da, am făcut aici. Și acum am să încep să fac cărămizi. Să pun cărămizi ca să construiesc casa. Încep să fac zidurile, deci, da. Bun. Nu prea. Da. Ok. Uite. Bun. Scrieți în comentarii dacă în comentarii la orice TikTok. Ce se aude din sus? Cade ceva din sus. Ați văzut? Nu știu. A căzut ceva, gen ca o cărămidă. Căzut jos, nu știu. Nu știu. Bun. Ok, cred că cam atât o să-l fac pentru că, da. Trebuie neapărat să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să fac casă cum vreți voi să o fac și promit că o să o fac. Bun, aici cred că va fi terasa, nu știu, da, cred. Așa. Ia acum, bun. Da. Ok. Acum o să mergem aici să putem... Bun. Scuzați încă o dată sunetele de pe fundal, nu știu dacă se aud, pentru că eu acum filmez cu căști. Și da, revin. Încă o dată scuzați-mă de sunete pe fundal. Mama mea vorbește și da, nu-mi place. Ok. Bun. Și acum o să... Bun, ok, și acum... Bă, deci nu pot să fac aici. Vidul ăsta. Mă descurc ca o babă. Ok, bun. Da. Așa, să-mi scrieți, după cum ziceam, să-mi scrieți în comentarii la orice TikTok care îl postez. Să știți că nu mă lăs niciodată de TikTok sau de YouTube. Bun. Ok, da, acum... Așa. Ok, aici am făcut un zid și o să mai fac un rând. Am să mai fac un rând de cărămizi ca să fie casa înaltă, așa să spun într-un fel. Okay? Nu știu să fac acoperișuri, deci dacă m-ați vedea cum fac acoperiș la această casă, nu știu absolut, scuzați încă o dată sunete pe fundal, deci absolut deloc nu știu cum se face un acoperiș, îl fac gen așa, așa îl fac, gen, da, cam așa, cum v-am arătat acum. Scuzați încă o dată de sunetele de pe fundal, că da. Da. Nu cred că auziți asta chiar, nu știu. Sper să nu ningă deloc, pentru că îmi intră zăpadă efectiv aici în casă. Bine, o să-mi pun și parchetul, logic. De ce nu mi-aș pune un parchet din lemn, așa că le am? Bun. Ok, da. Tu vorbesc cu veșina. Ok, bun. Acum o să găsim ceva ca să putem face sus. Asta cred că aș lua, o să facem sus acoperiș, nu știu.
Da, ok. Asta cred că și la o să... E perfectă, decât... E foarte fain asta. Perfect. Oh my god, deci am rupt acolo, deci nu. Nu cred. Ah. Bun, o să-mi iau... Ok, am să repar. Am reparat. Încă... Da, ok. Bun, acum... Revin după ce după ce fac tot acoperișul. Bun, da, scuze. Bun, deci am revenit la video. Ok. Cred că să-mi scot căștile din telefon. Deci mi-am scos căștile din telefon pentru că, da. Nu cred că mă auziți bine, deci bun. Ok, bun, acum o să facem gaură în pereți și efectiv acum am să-i pun uși. Bun, să fixăm ziua acum. Bun, ok, am fixat ziua. Bun. Ok, deci asta am să intrăm în casă. Aolea, deci nu că trebuie să-mi arunc. Nu că trebuie să... Bun, am aruncat ceva. Mă, da. Efectiv, nu prea... De-abia mi-am instalat acest joc Minecraft și na. Nu prea știu. Oh, vedeți că mă joc ca o babă. Deci nu pot să intru bine în casă, efectiv. Bun. Ok, deci. Nu știu de ce așa mare lumină în casă, pentru că nu am geamuri deloc. O să spargem aici puțin și o să ne punem din astea. Bun. Deci efectiv îmi pun două. Ok, bun. Bun, ok, deci acum... Da, ok. Bun, am terminat aici. Acum trebuie să-mi pun niște lumine din asta. Dintre asta super tare. Ok, am să-mi pun... Na, că astea... Na, să nu le mai pun ca astea. Am becuri la... Uitați-le. Am geamuri, efectiv. Nu cred că mi-aș pune... Am geamuri, vedeți. Am o priveliște minunată. Un minut. Da, scuzați-mă, cred că nu se dă pe revenit, nu știu. Bun, deci asta este casa. Da. Ok. Da, scuzați-mă. Bun, ok, și acum haideți să mergem să ne luăm niște lucruri ca să le punem în casă, logic. Ok. Bun, ok, am să-mi iau acest parchet. Ia uitați, acesta mi l-am luat. Bun, bun, o să vedem ce e asta și ce e becul ăsta. Da, scuzați-mă. O să-mi iau și niște var. Pun fix aici. Bun, ok. Da, ok. Bun. Am luat acest var și sper că nu e nu știu ce foc. Ok, și am să îmi pun toată casa roz. Adică da, cine... Da, doamne, deci fără vreți... Zic că o babă, vă mai zis. Ok.
Bun. Ok, bun. Da, să... Aoleu, deci... Bun, ok. Luăm înapoi vopseaua și să vopsim casa cu roz. Da, și jos o să-mi pun parchetul ăsta. Acest parchet ăsta. O să punem semnul deoparte. O să putem să ne jucăm. Ok, și aici am să-mi pun... Vai, deci din greșeală mi-am pus deasupra. Ei, deasupra o să-mi pun un var verde, nu știu, alb, poate, chiar nu știu. Scuzați sunetele de pe fundal, că părinții mei sunt de bucătărie, da. Ok, oh my god. Deci, efectiv, am casa roz toată. Bun. Da. Ok, nu știu dacă se dă pe revenită când filmez aici. Bun. Ok, exact ce mi-a ieșit, exact ce am vrut. Deci mi-a ieșit super tare. O să luăm niște vaci, o să dăm și pe pereți, pentru că, da, vedeți. Pardon, ce am făcut? Ia uitați. Pardon. Această bucățică mică. Ok. Deci am spart. Deci, efectiv, eu nu cred că o să... Ok, da. Bun, am să-mi pun acum... Bun, ok, acum am să-mi pun niște parchet. Să-mi pun niște parchet. Să fie așa super tare. Bun. Da, credeți-mă că când sau fac nu știu ce. Ok, nu știu dacă se aude ce vorbesc eu sau chestii să... Bun, oh my god, deci a ieșit super tare. A ieșit super tare și a ieșit foarte bine, oh my god, deci nu vine să cred că de bine a ieșit. Băi. Ok, a ieșit super tare parchetul. Și efectiv se aude super ciudat când merg. Ok, am să-mi pun acest bec. Lasă, nu mai pun becuri. Am să mi le scot. Ok. Iar acum trebuie să ne facem un pat. Am văzut cum să faci un pat. Da, ok. Whatever. Bun. O să ne facem un pat super tare și super șmecher. Ok, bun, acum o să merg pe astea să nu rămână pe pat. Cărămizele astea, să mergeți pe ele neapărat, să vă instalați și voi acest joc. Este super tare. Ei, mama, ce priveliște am avut, oare? Am văzut o priveliște super tare. Dar nu văd. Nu văd așa bine, forever. Ok. Da, scuzați-mă, bun. Acum să mergem jos. Pe jos. Bun, ok. Acum o să luăm un parchet. Am văzut, am fost undeva într-o serie și am văzut... ok, o să vă arăt în alt episod. Am văzut că poți face și pat cu, să-ți pui gen așa, parchet. Da. Ok, da, whatever. Mi-a arătat sora mea. Ok, acum haideți să ne luăm niște... Haideți să ne luăm
super tare. Să ne luăm niște var ca să putem da pe pat. Pentru că, da, așa se face patul ăsta. Bun, ok. Hai să dăm pe cufăr și să ne alegem. Am să aleg un alb care am să îl pun pe perete și ăsta roz o să-l pun. Deci e super tare culoarea asta. Roz, să vă arăt. Este super tare roz și albul ăsta. Ok. Bun, asta am să... Efectiv nu merge. Bun, am crezut că merge pentru că am mai văzut așa. Bun, am să-mi pun așa aici. Ok, nu cred că contează așa tare. Bun, am setat ziua și acum am să-mi iau un dintre ăsta alb, o vopsea albă și să dăm pe sus pe perete. Pe davan. Bun. Ok. Să dăm. Da, scuzați-mă, foarte bun. Bun, am dat. Ok, nu prea se vede, zici că e gri, deci evident nu e tare deloc. În fine, haideți să ieșim puțin afară, că înnebunesc. Mă las mă deschid ușa. Bun. Ah, ce bine e fără. Ok, deci nu vine să cred. Casa e super tare, wow! Bă, Doamne, ce tare. Haideți să vedeți cum este înăuntru. Haideți să ne uităm să privim o privire, așa, să luăm așa o privire. Să zicem, nu. De ce am făcut asta? Nu trebuie să fac asta, mă. Vai, ce fac, cum fac? Bun, ok, da. S-a rezolvat. Ok, deci cam asta este casa și cred că să închid videoclipul, nu știu. Bun, dar ok. Și cam atât a fost cu videoclipul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să scrieți un comentariu pe TikTok. La un video de al meu să comentați ce jocuri să îmi instalez. Ce jocuri să-mi instalez ca să mai filmez. Bun, ce să-mi instalez ca să mai filmez eu, whatever. Bă, deci efectiv asta mă bate. Bun, deci dacă v-a plăcut acest clip, dați un like și să comentați la un video de al meu, da. Să îmi dați follow pe TikTok și să dați like acest video, evident, logic. Și mai trebuie să-mi comentați la un videoclip ce jocuri sau să-mi comentați la... Comentariile sunt dezactivate și nu puteți să-mi spuneți, să vă răspund la comentarii. De asta vă spun să-mi comentați pe TikTok. Deci, pa!